spuneți-mi, ce aveți acolo în fața dumneavoastră? O trompă foarte lungă. Ce scrie pe hârtia asta? Ce scrie? Premiu pentru debutul anului 2009. E vorba de Relativ Cluj. Și cum vă simțiți? Cum v-ați așteptat la acest premiu? Ați mai primit un astfel de premiu anul acesta? Nu, deloc, niciunul. E primul premiu și ultimul. Și cum vă explicați? E așa de prost acest blog, website sau? Nu. Personal, de multe ori și interviurile care le-am avut cu tine, Richard, au fost extraordinare. Și cu premiul ăsta pot să declar, foarte sincer, e feeling-ul ăla când pe inimă simți că se bucurește o inimă mai mică ca să poată duce cam tot cât ai de pumpat. Ăla e feeling-ul, cel mai sincer. Și părerea ta? Părerea mea, eu zi de zi accesez site-ul czb.ro. Ce ai acolo în mână? Ce-i ghidușia aia? Un elefant, cred că din India, O fi elefantul troian? după cum are trompa, se pare că nu-i troian, Ce mic îi! dar chiar că e mic, semnificativ de bronz, probabil. Mulțumim frumos că zumbați, nu? Extraordinar. Extraordinar. Noi vă mulțumim că existați. Promitem, cu ocazia asta facem și o promisiune că o să persistăm bucuros, ca să ne dezvoltăm mai departe și să ducem tot mai noi lucruri. Multă Urmează baftă, surprize, da. mult succes în 2010. Mersi. Mulțumim, la fel.